Punem prea mult accentul pe a avea credința corectă. Credința corectă. E ceva sfânt, credem noi. Nu e nimic sfânt. Credința este doar un amalgam de gânduri. Un amalgam de gânduri pe care le punem împreună cu bandă scotch și le ținem așa foarte, foarte aproape de sufletul nostru și de inima noastră. Dar ele n-au nicio legătură cu spiritualitatea adevărată și n-au nicio legătură cu realitatea în care trăim. Și credințele pe care le avem, fiind pur și simplu mentale, ele ne cauzează suferință. Pentru că ele sunt fixe, rigide, evaluări imperfecte și incomplete asupra realității a ceva ce s-a întâmplat în trecut și încercăm să le ducem cu noi în prezent, într-o realitate complet nouă și să le forțăm, să le aplicăm aici. Și de-aia suferim. Pentru că insistăm ca lumea, viața, să se conformeze credințelor noastre. Moralitatea adevărată, etalon moralității, nu e a avea credința adevărată și cea bună și cea dreaptă, pentru că oricare ar fi ea, ar fi depășită, ar fi ceva din trecut, ar fi, sincer, un păcat. Pentru că păcat înseamnă în înțelegere greșită. Ci etalonul moralității ar fi să vedem lumea cu ochi noi, cu ochi limpezi, neîntinați de insistențe și concepte și credințe. Sper că ajută.